Am insistat la moartea ei, la babă. Am insistat și mi s-a dat 23 de ani, o viață întreagă. Luam injectabil, l-am și pe nas. Nu era suficient injectabilul, l-am și pe nas. M-am luat o doză mare, știu, în ziua aia. De-aia zic că nu se uit ziua asta. Păi să-ți fac cunoștință cu băiatul ăsta, că e bun. El era un pușcăriaș. Am venit acasă, cum ar veni, cum am povestit, am luat de toate, toate porcările, dar n-a știut nimeni nimic. Nu, eu singur trebuia să mă duc să fur. Mulți dintre noi trecem prin momente dificile în viață, însă nu toți reacționăm în același mod. Unele persoane ajung să apeleze la droguri pentru a face față problemelor, dar acest lucru poate duce la dependență și la o spirală negativă din care este greu să mai ieși. Traumele din copilărie pot fi un alt factor care poate afecta viața unui individ și poate duce la un comportament nepotrivit. O femeie aflată la închisoare pentru omor ne-a arătat încă o dată cât de importante sunt educația și suportul psihologic în copilărie. Marinela a crescut într-un mediu familial abuziv, a suferit traume și a ajuns dependentă de droguri. Aceștia sunt factorii care au condus-o către o viață marcată de infracțiuni, crimă și în cele din urmă în închisoare. Eu eram puțin șocată iară, să vezi atâția bani, zic că am spart o bancă, ce Dumnezeu, asta de bani. M-am dus la mine, m-am luat un taxiu. Am plecat pe bătrânul, știu că i-am dat ceva bani, dar nu mai țin minte câți bani i-am dat și lui. Și am zis să-și ia taxiul și să plece acasă după ce bea berea. Și au zis, da, dar vii și tu, zic, vin și eu. Într-adevăr, aici a fost o mare greșeală a mea. Că nu trebuia să fac, fiindcă omul ăla mi-a oferit tot ce n-am avut eu. Tot ce nu mi-a oferit familia mea, mama mea, tata meu, cum s-ar zice. Nu, că m-a alungat. Pe mine una. Nu numai pe mine una, cum ar veni pe toți frații mei. Dar nu știu din ce cauză. Că și ea era bătută de tata meu. Și probabil asta era, cum să zice, motivele. Nu știam, într-adevăr, că noi eram copii, noi aveam camera noastră, când eram eu mai micuță, când m-am scos de la casă de copii, atunci mai știam și eu ceva, aveam 8 anișori. Mai stăteam și noi că el era cioban la oi, tata meu, într-adevăr. După ce am furat banii care i-am furat, 140 de milioane, m-am urcat în taxi, nu știam ce să fac, zic să mă duc acasă la mine în Pecica, zic nu știam ce să fac, să mă duc la mine acasă la Pecica, zic sau să mă duc să mă distrez, cum ar veni ca atât omul. Zic, nu, mă duc la mine acasă. Zic, frații mei poate n-are, zic, pâine, n-are mâncare, zic, n-are, zic, ce le trebuie. Zic, cine știe ce-i cu ei. Într-adevăr, când m-am dus acasă, bine, eu m-am pregătit, m-am oprit la magazine, la aici, cum e la noi la Arad, cum e la București, că e Bucureștiul mare. M-am oprit la noi la Arad, la magazine, am cumpărat niște pulpe, un bax de pulpe, am luat niște pâine, cârnați, cum ar veni. M-am dus, m-am luat niște bijuterii pe mine, aur. Deci niște inele, lânțișoare, cum am văzut atâția bani în viața mea. Zic, hai zic să-mi iau și eu haine, tot ce-mi trebuie. Am luat și la frații mei un lânțișor, niște hăinițe. Am luat pe paturi din astea coverturi, niște perinuțe, că n-aveam pe ce să dormim. M-am dus în casă, mi-am dus acasă, adică m-am dus la mine acasă. Am intrat acolo, când m-au văzut frații mei, toți au venit la mine, într-adevăr mi s-a rupt inima atunci. Că am stat departe de ei și le-am părăsit o lună de zile, cum ar veni, și atunci i-am zis, nu o să vă mai părăsesc, o să stau lângă voi. Într-adevăr, le-am dat cadourile, s-au bucurat copiii, am stat foarte bine lângă ei, cum s-ar zice, na, bucuroasă, ca o mamă eram pentru ei. Te zicea, nană, că așa îmi zicea, nu-mi zicea Marinela, nană îmi zicea copiii. Întrebări, erau micuți. Zicea, Marinela zice, nu, nană, zice, ce facem de mâncare? Zic, nu știu, zic, las că vă face, zic, nana voastră, zic, ceva pulpe, zic, vă prăjești nana voastră. Zic, și păpăm. Zice, bine, zice, noi mergem la joacă. Zic, mergeți. Eu în timpul ăsta
am ieșit afară la stradă că m-a strigat o vecină de lângă mine și am zis, Marinela, vii puțin, te rog frumos să-mi dai și mie puțin de zahăr. Nu să uit în viața mea chestia asta. Zic, da, hai, te rog frumos înăuntru, am invitat-o înăuntru la mine în casă. Una virginică, așa ultimă. A intrat în casă, a intrat în casă, m-a întrebat, zice, de ce nu vrei să te căsătorești? Să ai și tu o relație cu un bărbat, să nu mai mergi tu să furi, să faci, că știa despre mine situația mea. Era, care cunoștea pe mama mea foarte bine. M-ar veni o prietenă cea mai bună de-a lui mama mea. Zic, nu-mi stă mie gândul la așa ceva, zice, nu, Marinela, zice, faci o greșeală. Bun, ne-am luat la povești acolo, am băut o cafea, am fumat o țigară acolo, că eu fumam țigări, plus de-aia eram și cu drogurile. Eram consumatoare mare de droguri, luam injectabil, luam și pe nas. Nu era suficient injectabil, luam și pe nas. Trebuie să înțelegem că dependența este o problemă reală și devastatoare. Din păcate, în multe cazuri, persoanele dependente ajung să comită infracțiuni pentru a-și asigura dozele. De aceea este important să avem programe de tratament și reabilitare în loc să le pedepsim și să le marginalizăm. Educația deficitară și marginalizarea socială sunt alte probleme care pot afecta viața unui individ și pot duce la decizii regretabile. Este important să ne implicăm ca societate și să încercăm să prevenim aceste probleme prin educație, sprijin și încurajare. Împreună putem face o diferență în viața oamenilor din jurul nostru. M-am luat o doză mare, știu, în ziua aia. De-aia zic că nu se uit ziua asta. Asta era, a fost foarte dificilă pentru mine. M-am luat o doză mare, n-am mai știut de mine, nu mai știu că atât am băgat muzică și râdeam în continuu. La copii n-am apucat la frații mei să le fac de mâncare, absolut deloc. Și m-am pus și vorba aia, să mă distrez cu uștanii, cu copiii ăștia, care, cum s-a zice, țiganii la noi. Dansam și eu pe lângă ei, pe acolo, eram drogată, nu mai știam de capul meu. Copiii, mami, mâncare. Zic, mergeți și voi, zic, și acolo, știți și voi, este cârna, zic, este pâine, zic, este ce găsiți acolo. N-am mai judecat, într-adevăr. Atunci a venit un băiat. Asta, virginica, vecina mea, stătea pe scaun acolo. Era și ea o femeie care îi plăcea și ei băutura. Fiind plăcând și ei băutura, am zis că trimit pe cineva să iei o ladă de bere. Am trimis de o ladă, o ladă de bere și ne-am pus acolo, cum ar veni, pe o bancă, afară, la stradă, la mine. Și am stat acolo și te povestim acolo cu băiatul, hai să-ți fac cunoștință cu băiatul ăsta, că e bun. El era un pușcăriaș de minor. Eu n-am știut chestia asta. Mi s-a spus pe parcurs de chestia asta. Zic, da, într-adevăr, este băiatul frumos, într-adevăr. Eu, fiind drogată, el n-a știut chestia asta, n-a mai judecat. Într-adevăr, ne-am dus înăuntru, vorba aia, cum se zice, am întreținut relații sexuale cu el, ca prima dată. Acum, într-adevăr, am zis, nu mă las de rușine, că așa este portul la noi, este o mare rușine să te culci cu un bărbat și să te leșe, să te părăsească, este rușine. Deci, da, nu. Deci o să te iau de nevastă. Într-adevăr, nu m-a luat în acte legale, dar am stat împreună. 3 ani și o 6 luni, cam așa. Îi plăcea anturajele, îi plăcea alcoolul, cum să zic, să bei, să plece de acasă. Cel căruia i-ai furat banii, te-a găsit vreodată? Nu. Niciodată. Fiindcă eu eram la mine în Pecica. Aici era problema. El nu afla de mine că eu am furat banii. Că cum ar veni, e furt. E diferent că a dat atât iscălitura în acte legale. Dar e furt. Se consideră furt. Nu. Am venit acasă, cum ar veni, cum am povestit, am luat de toate porcările, dar n-a știut nimeni nimic. De unde am atâția bani? Dar fiind văzut că am început să spar magazine și alte chestii, făceam porcărită mai mari, din 10 trece, din cauza de la droguri. Eu nu puteam să stau fără droguri. Aici era problema. Am început să mă obișnuiesc, nu stăteam fără ele. De-aia am început să slăbesc. Am început să nu mai dau importanță la nimica. Uitați, dantura mi s-a distrus.
nu numai dantura, stomacul. La fel, am făcut ulger. De acolo am început să fac o tumoră la piept, la pieptul stâng. N-am mai contat de mine de chestia asta când am auzit, când m-am dus la doctor și am aflat despre mine, situația mea. Am zis, într-adevăr, este dificil pentru mine și fiind tânără, am numai 28 de ani, chiar am zis, vă mulțumesc, chiar am zis, pentru mine nu mai contează absolut nimic. Decât să fie copiii mei sănătoși, să-i văd pe ei sănătoși și frații mei. Atât era familia mea. Mamă, tată, nu știam. Numai frații mei și copii. Și am zis, asta este familia mea. Eu pentru ei eram în stare să-mi dau gâtul, cum s-ar zice, jos. Oricine, dacă îmi zicea, Marinela, îți dau 100 de mii, dăm gâtul jos. Făceam pentru familia mea. De asta am zis. Eu eram neconștientă de la droguri, eram obișnuită, învățată cu ele, nu stăteam fără ele și furam. Intram în casă la oameni, fără să știe nimeni nimica. Și astăzi un pic, mâine un pic, corpul se obișnuiește. Adică îți intră sânge, ca așa se zice. Într-adevăr, nu le-a lipsit la copiii mei nimic. Nu pot să mint, că Dumnezeu este sus și mă bat, mă vede. Nu le-a lipsit nimica. Furam zi și noapte, cum s-ar zice, zi și noapte. Dar nu le-a lipsit nimica. Nici copilor mei, nici fraților mei. Fraților mei au ajuns să plece dincolo, la un timp, să-și facă familia lor, s-ar căsători, toți bine în regulă, Doamne mersi. Am ajuns eu cu copiii, cu bagabontul ăsta care m-a băgat la pușcărie. Că altfel nu pot să zic. E un, nu știu cum să zic, e un nimeni drum, altfel nu pot să zic. Cu toate că are familie foarte bună, el. El dacă o știut că face chestia asta, trebuia să se oprească. Vreau să zic că stai mă, fata asta e vai de capul ei. Nu de mine, de copilași. Cine au copii? Am o fetiță, nu, am un băiat care are 13 ani. Mulțumesc. Am o fetiță care cea mai mare, 8 anișori, este din 2000, 8 sau 9 ani, cam așa. Și asta la altă, acum în 24 iulie, face 5 anișori, cea mai mică. Mulțumesc. No, pe mine m-a consumat copii, deci de aia sunt așa, anulat. Copiii sunt, la cum v-am povestit, eu cât timp furam, mi-a luat. Astăzi unul, peste un an altul, și așa am ajuns fără copii. În timpul ăsta am început să o iau razna, să nu mai judec, am început în continuare să fac multe porcării care nu mai știam să judec de mine, nu de mine. Nu mai judecam că este copil lângă mine. Deci de la droguri. Și băutură se bage. E ceva cum ar veni o doză mare pentru mine. Și fiind slabă, nu o duci. Unde sunt exact copii? Sunt la un centru de plasament care la Arad și mi s-a zis că nu am dreptul la ei. Și mă doare. Am poze cu ei la mine. Da, am poze cu ei. Chiar nu știu care este așa în grabă. Le aduceam și pozele ca să vă arăt. Am niște copii, niște flori, cum se zice flori. Două fete, că cu băiatul nu am poze. A zis că mi se taie drepturile la să-i văd din cauza că am pedeapsă mare. M-a acuzat toată lumea pe mine și în instanță. Chiar am zis tot adevărul, de la A la Z și cum am fost la alte căști învățate de el, tot. Nu m-a crezut nimeni, absolut nimeni. Deci m-a acuzat și a zis nesimțit-o, tu ești vinovată, tu ai lovit-o pe mamă. Și cu toate că n-a avut dovezi, n-a avut amprentele mele, nu știu cum să fac. Și chiar am zis că am să fac iară redeschiderea dosarului ca să le arăt. Că eu nu sunt de vină cu nimica. Marinela, da. Care este părerea ta despre bărbați în general? Ce crezi tu? Sincer să ce au însemnat pentru tine? Pentru mine a însemnat niște, cum să vă zic, ca când ții o aventură, cum s-ar zice, o aventură cu ei, adică un amor și gata-i, pentru mine.
Fiindcă nu era un bărbat din ăla care să zică, hai mă femeie, punem și noi bani la bani, cumpărăm asta sau asta sau asta. Eu eram capul, eu eram ca stâlpul cășii, cum s-a zice. Eu, du-te taie lemne, eu du-te foaia, du-te foaia, eu băteam un cuie la ușă, dacă se strica, eu eram stâlpul cășii. Aici mă doare faptul. El era un alcoolist, mergea la lucru, lucra pentru el. Nu pentru familia mea, cum a zice, pentru copiii lui, nu. Nu, eu singur trebuia să mă duc să fur. Să vrea să mă duc să fur pentru copiii mei. Și ca să-i zic lui, dăm și mie 100 de mii pentru pâine, eram cu ochii atâta, eram toată umflată. Pentru treaba asta, că îi spuneam, dăm și mie niște bani pentru copii. Aici mă doare faptul. Că, cum am zis, sunt și atăi, o că nu sunt a mei. El zicea, nu sunt a mei. Păi zic, cu cine mă înculca? Cu mama, cu tata, zic, care nu-i cunosc? Așa am zis. Cu cine mă înculca? Păi zice, nu, că eu știu eu ce faci tu, zice, milița mea, când eu sunt plecat la serviciu. Păi dacă stau încuiată de tine, tu mă încui și iei cheia la tine și tu când vii, mă descui, tu îmi cumperi, cum s-ar zice, ce trebuie în casă. Îmi cumpăra numai dero, atât știa să cumpere dero și să pun să fie lux în casă. Dar pâine, mâncare și chestii de genul ăsta, nu. Nu. Nu știam de așa ceva. Trebuia să sar gardul, să mă duc la vecina mea sau la mătușa mea să cer pâine și mâncare pentru copii, nu pentru mine. Nu pentru mine. Stomacul meu s-a obișnuit fără mâncare. Azi mai fumezi? Da. Fumezi? Da. Da. Ai reușit să dai la o parte drogurile? Drogurile, da. Am fost dus la Rahova, la spital. Într-adevăr, a fost foarte greu pentru mine. M-a ținut un an de zile tratamentul ăla lor, nu știu cum se zice, așa, dar a fost foarte greu, credeți-mă, foarte greu pentru mine. Ai mai acceptat vreodată un bărbat lângă tine? Nu. Nu, eu acum o trăiesc cu femeie. Este altfel viața? O da, vezi altfel? Da, da. Cum o vezi? Sincer, să zic, nu știu cum să zic, mai diferită. Spune ceva. E o schimbare mare, într-adevăr. Că nu sunt toți la, toți bărbații la un fel. Corect. Ceva logic. Și nu-i judec, într-adevăr, pe toți. Dar vreau să zic că felul de a trăi este foarte greu. Adică să te acomodezi cu cineva este foarte greu. Și cum te-ai acomodat cu femeia? Într-adevăr, cam greu, dar când am văzut că este și agresivă și mai multe chestii care nu pot să le dau așa în detalii, am încercat să o dau la o parte. Am zis că acest lucru nu pot să accept, fiindcă am fost și de bărbatul meu, chinuită. Și ai pe cineva acum care ești mult mai bine cu ea? Am o prietenă, deocamdată, care mă înțeleg bine. Dar așa, nu știu cum să vă zic, familia mea nu mă caută. De copii nu mai știu de când sunt închisă, aproape 3 ani fac. De când nu mai am niște poze care mi s-au trimis la arestarea mea, care mă doare faptul că vreau să-i văd, aș vrea să-i văd cu ochii mei, cum s-ar zice. O mamă, cine ar face ca să-și vadă copilul lor, copiii ei, care a chinuit pentru ei și a furat și a ajuns aici, unde este. Și cum l-a zice, ești în stare să dai în cap la om, dar mi-e ciudă faptul că eu n-am dat în cap la om. M-am dus, te-am furat. Am insistat la moartea ei, la babă. Am insistat și mi s-a dat 23 de ani, e o viață întreagă. Și copiii mei sufăr după mamă și după tată. Chiar dacă n-are tată, că cum s-ar zice, tată sunt 10, 20, dar mama nu, mamă. Și aici cum ai cunoscut-o pe ea? O situație foarte dificilă și n-aș dori să vorbesc. N-aș dori să vorbesc despre chestia asta. Cum despre ea, personal? Cum vezi viața alături de o femeie? Nu, vreau să zic în felul următor. Da. Este diferit, dificil, este și dificil, fiindcă riști mai multe, să se ferească și lumea de tine, ești, nu știu cum să zic, înjosită, te înjosești la un om
ca să faci multe chestii. Da, eram necăutată, eram, aici am ajuns, la penitenciar, să fac chestia asta, nu afară, în libertate, nu, aici. Să zic, eram necăutată și trebuia să-mi caut un mod de a trăi, de a duce bine. Să am și o haină pe mine, să am și un, cum s-ar zice, ca toate femeile, să o trăiesc bine. O țigară, o cafea, cum e la pușcărie, că așa e la pușcărie. Ai cafea, o țigară, o duci bine. Nu o ai, nu o duci bine. Aici, așa e. Aici nu contează valoarea ta. Că ai dat 1 milion cu haina aia, nu? Ai se consideră 2-3 țigări, gata. Asta este. Dar părerea mea nu asta mă doare. Am ajuns aici. Vreau să-mi duc pedeapsa. Dacă atâta am primit și am fost condamnată pe nedrept, să-mi fac pedeapsa. Dar să nu mai ajungă nimeni în situația mea și, cum s-ar zice, în felul cum am crescut eu. Am crescut un copil, vai de capul meu și nașturi, la dușman e dușmanul meu, cum e vorba aia. Nu. Decât așa, mai bine într-o colibă, îmi fac țiganii și stă acolo cu copiii lor și trăiesc, cum s-ar zice, cu apă și cu pâine. Atât nu. Dar să nu mai ajung să pur, să mai pun mâna sau să mai fac ceva de genul ăsta. Nu. Nu. Este foarte dificil. Într-adevăr, am vrut să mă opresc, dar n-aveam cum. Eram foarte disperată, încercam să fac tot posibilul, dar n-aveam cu cine. N-aveam cu cine. Bun. Fine. Bărbatul meu era un prost, care mă bătea, mă chinuia, încercam să fac tot posibilul să nu ajung la chestii din astea. Disperarea m-a dus la pământ. Cam atât am avut de spus, recunosc, cum să zic. Povestea Marinelei arată cât de multe trebuie să mai facem pentru a îmbunătăți sistemul nostru social și pentru a preveni tragediile. Trebuie să lucrăm împreună pentru a oferi suport și resurse copiilor și adulților care au nevoie de ajutor pentru a depăși traumele și dependența, dar și pentru a preveni astfel de comportamente extreme. Prin înțelegerea și empatia noastră față de persoanele care trec prin momente dificile, putem contribui la prevenirea unor astfel de comportamente regretabile. Sper ca acest videoclip să fie un punct de pornire pentru o discuție importantă despre problemele cu care se confruntă societatea noastră și cum putem să le depășim împreună. Am asistat la moartea ei, la mamă. Am asistat și mi s-a dat 23 de ani, o viață întreagă. Luam injectabil, l-am și pe nas. Nu era suficient injectabilul, l-am și pe nas. M-am luat o doză mare, știu, în ziua aia. De-aia zic că nu se uit ziua asta. Păi să-ți fac cunoștință cu băiatul ăsta, că e bun. El era un pușcăriaș. Am venit acasă, cum ar veni, cum am povestit, am luat de toate. De porcării, dar n-a știut nimeni nimic. Nu, eu singur trebuia să mă duc să fur.